berbec. Ați muncit din greu și veți primi un bonus. Sunteți pe cale să rezolvați problemele nerezolvate. Vă veți lua adio de la poverile financiare. Cel mai bine este să nu vorbiți astăzi în fața șefilor dumneavoastră. Aveți răbdare și vă veți atinge obiectivele financiare. Partenerul tău este foarte stresat, nu poți continua să joci în două formații, va trebui să alegi. În ciuda tuturor lucrurilor, continuați să vă bucurați de momente foarte bune în dragoste. Dacă nu aveți un partener, vă veți găsi unul în curând. Vrei să înveți lucruri noi. Ai încredere în intuiția ta, o ai foarte ascuțită. Supărările familiale vor trece curând. Ești foarte animat de oamenii noi pe care i-ai cunoscut, poate că de acolo vor apărea relații bune. Sănătatea ta este foarte bună, dar începe să faci sport chiar dacă te simți leneș. Aveți grijă de punctele dumneavoastră slabe, circulația și tensiunea. Taur. Ai încredere în tine și în valorile tale. Prețuiește-te pentru ceea ce ești și nu pentru ceea ce spun alții despre tine. De asemenea, este bine să fim uneori singuri și să ne bucurăm de această experiență pozitivă, care ne ajută să ne cunoaștem pe noi înșine. Folosiți-vă mintea în mod creativ, implicând-o în gânduri stimulante, cum ar fi scrierea unui jurnal, a unei scrisori sau meditația. Pentru dragoste, problemele fac parte din viață și chiar dacă nu le putem evita, putem învăța să le înfruntăm și să le depășim. Ceea ce este important atunci când ne confruntăm cu dificultăți este să nu paralizăm și să acționăm și să avem încredere în propria noastră capacitate de a le rezolva. Să crezi că problemele vor dispărea așa cum au apărut în sănătate sau să te plângi de ele fără să mai faci nimic este o greșeală, nu reușești decât să prelungești situația. Gemeni. Se pare că, după multe eforturi, reușiți să vă curățați finanțele. Tristețea vă va invada pentru că vă simțiți puțin neînțeles. Deși aveți multă energie, atâta activitate v-ar putea lăsa epuizat. Veți avea o întâlnire de afaceri care va fi foarte pozitivă, dar este posibil să o începeți cu o oarecare tensiune. Colaborarea în echipă, chiar dacă vă costă bani, vă va aduce mai multe beneficii decât prejudicii. Va trebui să vă concentrați puțin dacă doriți să vă îndepliniți corect sarcinile. În dragoste te vei găsi susținut de partenerul tău, care îți va înțelege stresul și va fi un sprijin important. Chiar dacă familia ta te va copăși puțin, nu vei avea de ales decât să-i ajuți să facă față dificultăților lor. Sănătatea nu vă va pune probleme, dar trebuie să vă odihniți suficient pentru ca apărarea să nu aibă de suferit de pe urma eforturilor pe care le faceți. Rac. Acest tip de abordare nu duce nicăieri. Indiferent cât de proastă este slujba ta, întotdeauna va exista ceva pentru care să lupți, așa că evită să faci greșeala de a dori doar ceea ce nu ai. Exprimarea deschisă a problemelor vă ajută să le vedeți într-un alt mod, încercați să le scrieți sau să le spuneți cuiva. În dragoste, trebuie să înveți din greșeli și să accepți eșecurile și greșelile. Acesta este primul pas pentru a încerca din nou. Activitățile, cum ar fi meșteșugurile, pictura, ceramica, filmele sau cititul, sunt foarte satisfăcătoare și relaxante. Citricele, legumele verzi precum ardei, roșiile și nucile sunt recomandate pentru a preveni răceala. Este o greșeală să încerci să schimbi pe cineva dacă nu vrei să o faci. Depășirea obstacolelor care ne deranjează nu se poate face decât din interior. Leu. Îți vei reduce intoleranța și vei face ca relațiile cu cei din jur să fie mai armonioase. Chiar dacă ești neliniștit la serviciu din cauza schimbărilor care se anunță, acestea nu te vor afecta prea mult. Pe de altă parte, veți fi foarte ocupat, actualizând tot ce aveți în așteptarea procedurilor birocratice și sunteți atât de leneși. Partenerul tău ți-ar putea reproșa că ai uitat de el/ea, trebuie să-ți amintești că dragostea necesită dialog și dăruire dacă vrei să eviți certurile. Încearcă să compensezi puțin prin afecțiune și prin faptul că le-o asculți și înțelegi motivele. Cum veți fi puțin încordat din cauza mediului înconjurător, puțină relaxare, dar și exerciții fizice vor compensa starea fizică, vă va cere sănătatea, pe care o neglijați atât de mult. Fecioară. Atingerea seninătății fără ordine este foarte dificilă, creați un mediu ordonat la locul de muncă și la fel și pentru gândurile dumneavoastră.
Încercați să vă odihniți bine și să mâncați suficient. Lipsa acestor factori cauzează schimbări de caracter și probleme. Țineți cont de faptul că îngrijorarea pentru probleme care nu există contribuie la crearea lor. Țineți departe aceste gânduri. În dragoste, fii atent la tine, la simțurile și reacțiile tale. Intuiția ta îți trimite mesaje, trebuie doar să o asculți. Evită judecățile negative, frica de risc. Succesul nu depinde de exterior, ci de tine însuți. Învățați să priviți lumea cu interes și atenție, pentru că, uneori, cele mai neînsemnate detalii sunt cheia. Un zâmbet este ceva care este în mod normal reciproc. Balanță. Banii vor fi subiectul unei discuții mărunte și irelevante. Chiar dacă vă merge bine, nu fiți neglijent. Dacă sunteți atenți la mediul în care vă aflați, veți vedea că în el există oportunități care funcționează. Nu veți putea uita această zi. Astăzi nu trebuie să vă neglijați stomacul. Nu aruncați casa pe fereastră că nu merge prea bine, fiți atenți. Prietenii tăi vor fi intransigenți. Evitați tot ce conține colesterol în dieta dumneavoastră. Fiți prudent cu cheltuielile. În dragoste, chiar dacă jumătatea ta nu este acolo, vei avea o zi bună. Sănătatea și energia nu vor lipsi. Veți primi vești de bani din partea unor datorii. Îți dorești ca partenerul tău să fie mai mult cu tine. Chiar dacă ești puternic, ai grijă la gât. Va trebui să luați decizii dificile. Nu faceți atât de multă viață socială, veți avea nevoie de odihnă. Scorpion. Să te bucuri de fiecare clipă este posibil doar cu răbdare. Răbdarea vă permite să vedeți clar originea problemelor la locul de muncă și cea mai bună cale de a le rezolva. Fiți calmi. Fără răbdare este imposibil să realizăm cele mai importante proiecte. Respirând adânc, numărând până la 10, învățând să vă relaxați. Este important pentru sănătatea dumneavoastră. Veți găsi soluții bune pentru situațiile dificile. Identificați lucrurile care vă deranjează, faceți o listă și identificați pe cei care depind de dumneavoastră, pentru a putea acționa în consecință. Exagerarea reacțiilor nu face decât să vă rănească și să vă irosească timpul, nu vă aduce niciun beneficiu. În dragoste, încercați să faceți primul pas pentru a rezolva problemele. Nu o vedeți ca pe o înfrângere, ci ca pe un act de curaj cu repercusiuni pentru viitor. Săgetător. Veți avea o iluzie pe care ați avut-o cu mult timp în urmă. Nu încercați să impresionați pe toată lumea în același timp. Te-ai săturat de rutină, mișcă-te mai mult. Organizează-ți programul și orele de lucru, te împrăști. Trăiește prezentul la maxim. Atenție la răceli. Se pare că ai găuri în buzunare, verifică-te. În dragoste, chiar dacă nu ți place bârfa, fă-i față. Aveți un moment foarte pozitiv în relațiile personale și veți fi atractiv. Atenție la cheltuieli, ar putea fi ceva neașteptat. Vă simțiți alert din punct de vedere mental. Un membru al familiei sau un prieten apropiat vă va cere bani. Ascultându-vă partenerul vă veți îmbunătăți considerabil relația. Vă recuperați după stresul din ultimele zile, dar sunteți în stare bună de sănătate. Ar trebui să economisiți puțin acum că puteți. Cineva din familia ta va avea nevoie de ajutorul tău, încearcă să nu negi acest lucru. Capricorn. Familia ta va avea o zi tensionată și va trebui să intervii în anumite momente pentru a-ți recăpăta seninătatea. La locul de muncă s-ar putea să trebuiască să ajutați și colegii care sunt puțin în urmă și au nevoie de un mic impuls. De asemenea, va trebui să începeți un proiect care a fost planificat de mult timp și care va reuși în cele din urmă. În dragoste, partenerul tău va fi împovărat de probleme care nu au legătură cu relația voastră. Ai răbdare, va fi ceva temporar, dar care ar putea provoca o mică ceartă dacă nu o iei cu calm. Sănătatea nu va fi o problemă pentru tine, dar tensiunea pe care o acumulezi în timpul zilei își va pune amprenta asupra ta. O baie relaxantă și o cină ușoară vă vor ajuta să adormiți, ceea ce vă va aduce mai multe beneficii. Vărsător. Îi puteți răni pe ceilalți, deoarece nu sunteți deosebit de răbdător sau diplomat. La locul de muncă ar trebui să încercați să ajungeți la înțelegeri cu colegii fără să vă impuneți propriile criterii. Nu totul va depinde de dumneavoastră și va trebui să cedați.
Vă veți simți confortabil și relaxat alături de prietenii dumneavoastră. Este posibil să aveți tendința de a petrece mai mult decât este necesar cu ei. În ultima clipă veți dori să le vedeți și să vă relaxați puțin pentru a uita de problemele voastre. Partenerul tău poate avea nevoie de ajutorul tău, îți va întoarce dragostea și afecțiunea cu mici detalii care te vor compensa după o zi grea. Vă va durea capul sau veți avea dureri musculare, dar în general, atunci când vă relaxați, veți simți că sănătatea nu este problema dumneavoastră. Pești. Vă veți simți presat de numeroasele angajamente pe care le-ați realizat fără să vă dați seama. Nu veți ști de unde să începeți și va trebui să vă reorganizați pentru a evita să vă aglomerați. Cereți ajutor dacă aveți nevoie de el, oamenii de vâsă. Vor răspunde pozitiv chiar dacă sunteți surprins. La locul de muncă, veți avea multe ocazii de a începe cu sarcini noi pendelete. Camaraderia din jurul tău va domni, iar colaborarea va fi esențială pentru ca totul să meargă bine. În dragoste te vei simți puțin încordat, excesul de obligații nu îți va permite să te relaxezi alături de partenerul tău și s-ar putea să ajungeți să vă certați. În sănătate este posibil să aveți o ușoară afecțiune a stomacului. Încercați să nu exagerați cu mâncarea.